Salut, prieteni! Sunteți pe Water Quiz, locul jocurilor inteligente. Înainte să începem, nu uitați să vă abonați. Avem 40 de întrebări, iar pentru fiecare răspuns corect câștigați un punct. Nu uitați, aveți 10 secunde să răspundeți corect. Acum că suntem pregătiți, putem începe! Poți găsi diferența? Ai reușit din prima? Mai ai doar câteva secunde. Wow! Ai un ochi foarte bun! Găsește intrusul. Are o culoare diferită. Super! Ai găsit intrusul! Mai ai doar câteva secunde. Foarte bine! Ai văzut diferența? Mai ai doar câteva secunde. Corect! Ești foarte atent! Găsește intrusul. Are o culoare diferită. Super! Ai găsit intrusul! Notează-ți pe foaie să-ți fie mai ușor. Mai ai doar câteva secunde. Corect! Ești foarte atent! Te provoc să găsești asta. Găsește intrusul. Are o culoare diferită. Mai ai doar câteva secunde. Super! Ai găsit intrusul! Dacă vezi asta, ești un geniu! Super! Ai găsit diferența! Aici chiar este ușor. Foarte bine! Concentrează-te! Trecem la nivelul următor. Wow! Ai un ochi foarte bun! Mai ai doar câteva secunde. Excelent! Majoritatea oamenilor nu văd asta. Fii cu ochii în patru și verifică care nu se repetă. Foarte bine!
Dacă vezi asta, ești un geniu! Mai ai doar câteva secunde. Wow, te descurci foarte bine! Pune literele cap la cap și ghicește cuvântul. Răspuns corect, Luigi! Mai ai doar câteva secunde. Poți găsi diferența? Doar 1% reușesc asta. Te provoc să găsești asta. Corect! Ești foarte atent. Mai ai doar câteva secunde. Poți găsi intrusul din imagine? Mai ai doar câteva secunde. Super! Ai găsit intrusul! Aici chiar este ușor. Super! Ai găsit diferența! Concentrează-te! Acum este mai dificil. Mai ai doar câteva secunde. Foarte bine! Chiar ai ochi de detectiv. Notează-ți pe foaie să-ți fie mai ușor. Ai reținut bine? Să vedem cât de atent ai fost. Unde se află Super Mario? Foarte bine! Dacă vezi asta, ești un geniu! Ai reușit din prima? Concentrează-te! Trecem la nivelul următor! Mai ai doar câteva secunde. Super! Ai găsit diferența! Concentrează-te! Acum este mai dificil. Foarte bine! Chiar ai ochi de detectiv. Mai ai doar câteva secunde. Poți găsi intrusul din imagine? Ai reușit din prima? Găsește 3 diferențe. Acum să te văd cum te descurci. Excelent! Majoritatea oamenilor nu văd asta. Concentrează-te! Acum este mai dificil. Wow! Ai un ochi foarte bun!
Mai ai doar câteva secunde. Dacă vezi asta, ești un geniu! Super! Ai găsit diferența! Găsește 3 diferențe. Acum să te văd cum te descurci. Mai ai doar câteva secunde. Excelent! Majoritatea oamenilor nu văd asta. La câte întrebări ai răspuns corect? Lasă în comentarii câte puncte ai obținut. Pentru mai multe videoclipuri interactive, nu uita să te abonezi!